La aniversarea 20 de ani de activitate, grupul de artiști plastici Noima, compus în prezent din 5 membri activi în Europa, printre care și Andrei Rossetti, profesor la Liceul de Arte din Deva, a ajuns în Mexic. De la înființare și până acum, grupul Noima a organizat și participat la peste 60 de evenimente artistice în 13 țări din Europa, iar acum a trecut și peste ocean. Cum s-a ajuns la acest proiect atât de departe de casă, aflăm prin intermediul unei corespondențe telefonice chiar de la deveanul Andrei Rossetti, unul dintre membrii fondatorii grupului Noima. Neobosiți și avizi de cunoaștere și de a experimenta noi frontiere în tehnicile creației, grupul Noima a perfectat un proiect cu un concept de expoziție vie care, iată, a fost agreat, promovat și susținut de Institutul Cultural Român. Restul este poveste. În unul din cele mai frumoase orașe ale Mexicului, San Miguel de Allende, este deschisă în prezent expoziția Organism Viu, expoziție vie a grupării Noima, grupare care împlinește 20 de ani de activitate în acest an. Evenimentul are loc cu sprijinul Institutului Cultural Român, al Ambasadei României în Mexic, al Fundației Casa Europa din San Miguel de Allende și al primăriei din localitate. Grupul artistic Noima este prezent așadar cu o expoziție, dar și cu o serie de evenimente colaterale, masterclass-uri, a avut loc un performance, urmează o redeschidere a expoziției în contextul unui concert de pian, fiindcă acest concept de expoziție vie presupune faptul că Noima a venit aici cu un bagaj din experiența sa europeană, dar la fața locului pictorii vor picta și vor schimba expoziția pe parcursul ei, adăugându-i notele locale, felul în care grupul Noima a perceput acest loc minunat. Casa Europa de Mexico este un fel de punte culturală între țările Uniunii Europene, ambasadele lor de aici și Statele Unite Mexicane. În seria de contacte pe care Ambasada României de aici le-a avut cu această instituție, a avut loc anul trecut și o donație de picturi semnate de Sorin Scurtulescu, unul din membrii Noima, către această instituție. S-a întâmplat astfel și de aici, încet, încet, a apărut gândul realizării unui eveniment mai complex, un eveniment ce se derulează acum. Grupul Noima se dovedește a fi un adevărat ambasador cultural al României. Conceptul proiectului, pe lângă cel expozițional și de ateliere, cuprinzând și alte evenimente de înaltă ținută. În data de 25 iunie 2023, la ora 18, în spațiul expozițional, va avea loc concertul de muzică clasică românească de pian al maestrei cu origini românești Lydia Gerberov-Han. Concertul Mari Maestri ai Muzicii Românești va reprezenta o reinaugurare a expoziției și o completare a imaginii globale despre cultura română. Întreg evenimentul cultural se derulează pe o perioadă de o lună și se va încheia în data de 15 iulie.